Salutare dragilor și bine ați venit sau revenit pe acest canal de YouTube, canal dedicat pasionaților de autoturisme Dacia. Astăzi vorbim despre demontarea ștergătoarelor. Ridicăm ștergătorul, iar cu o mână strângem de cele două clipsuri aflate în lateralele acestuia. Pentru a se desprinde, tragem de clipsuri spre lamela ștergătorului cu o mână și în același timp, cu cealaltă mână, tragem cu putere în sus. Principiul de funcționare este următorul. Trăgând de clipsuri, piedica iese din suport, iar ștergătorul este eliberat. Pentru montare, introducem ștergătorul, dar cu atenție la ghidaj. Când va fi în poziție, acesta se va clipsa. Acum îl verificăm. Urmează acum ștergătorul de pe lunetă. Cu el ridicat, folosindu-ne de ambele mâini, împingem cu degetul mare în acesta pentru a-l declipsa din suport. Acest ax se prinde aici. Pentru a-l monta, partea subțire se poziționează în jos pentru a fi acoperită de suport. Fixăm ștergătorul în poziție și pur și simplu îl clipsăm. Așadar, acesta a fost tutorialul de astăzi. Dacă v-a plăcut, eu vă invit să dați like și, bineînțeles, să vă abonați la acest canal de YouTube pentru a ne încuraja să postăm cât mai des. Bineînțeles, vă invit și pe canalul de YouTube Viața în Doi, acolo unde eu și Răzvan postăm săptămânal vloguri de cuplu.